pentru tot ce dar primim. O, cât te iubim. Și Spirit Sfânt. Spirit Sfânt, îți mulțumim pentru tot ce dar primim. O, cât te iubim. Estás grabando, ¿no? Muy bien. YouTube mañana. Ok. Acum faci Păi tu mă filmezi. Suntem siguri că Sara? Unii mă gândeam și cu Sara care trebuie să... Mă dă rup telefonul în bani. Când dispară, va fi. Ok. Avem Hai, plâns. încercăm noi așa? Tiene soluzione? Serios? Andrei, Qual? cânti cu grupul cu... Nu, nu tiene. Funcționează. Niște activi și pe el, asta vrei să spui acum. Dar nu Anca, tu funcționează. începi la secundă. Tăia mâinile. Da, da. Eu, și-am gravat. Da. Am gravat și De mă la duci pe el. Petronela cu Giolina. Mă, eu cred că mă pieză. Noi începem cu Tatăl Bun, da? Nu, cu ăla cu Tu începi cu